copiii din ziua de azi au mult mai multe probleme decât am avut noi, decât au avut părinților lor, da? Adică bunicilor. Eu am avut momente în școală când m-am simțit efectiv bullied de profesor. Da, am simțit bully și de unii colegi care ori mă luau la mișto, unul m-a mai lovit, dar am avut și momente foarte bune în care m-am ridicat și am demonstrat că pot. Ei au din ce în ce mai puține experiențe. Nu mai ies în mediul natural. Pedagogia experiențială exact asta făcea. Se adresa individului care de multe ori ajungea în grup de experiențe care te duceau și în situații de risc, și în situații de limită, și în situații în care îți depășeai propriile limite. Creăm spațiu pentru infractori, creăm cu adevărat infracționalitate în viitor prin lipsa de acțiune adecvată. Natura poate să fie cea mai bună clasă pentru foarte mulți dintre noi și până la urmă e foarte important să nu ne rupem de natură. Pe mine mă irită foarte tare și mă doare foarte tare când familia tradițională, pentru anumite părți ale societății, este văzută neapărat compusă din părintele abuziv, tatăl bețiv, care își bate nevasta și bate copiii și chestii de genul ăsta și a filmat crima aceasta. A transmis-o live pe internet și se pare că a fost sub influența unui grup extremist care i-a dat o astfel de sarcină pentru a fi acceptat. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă. Invitatul meu de astăzi este un foarte vechi prieten și un om special, un om diferit și un pic complicat. Avem niște povești foarte interesante despre oameni și mai complicați de atât, pentru că astăzi vom vorbi despre băieții tinerii problemă a Europei. Eu cred că e o chestie care vine și la noi. Mai bine aflăm ce-au pățit ceilalți, să vedem cum o rezolvăm poate chiar aici, împreună cu Ervin Albu. Bine ai venit, Ervin! Vă salut! Ervin, noi ne știm de multă vreme. De mai mult de 15 ani? De când eram noi tineri. De pe vremea când Ervin era activist, se lupta pentru salvarea pădurilor din Codlea. După aia a încercat să învețe pe codleni să facă troc, să ia legume și să lase cevării în cutie. După aia s-a apucat de vândut flori. Împreună vorbim despre sere, despre grădinărit urban și între timp Ervin s-a mai apucat de ceva. Eu v-am zis că nu am complicat, face multe chestii, mai nou lucrează cu oameni. De 12 ani. Mai nou putem să și vorbim despre chestia asta. Eu te-am văzut lucrând cu oameni și am rămas gură cască atunci când ai venit la mine în curte cu un flăcău, un neamț cu probleme. Se întâmplă că sunt plasați într-o lume unde nu-și mai găsesc locul, unde nu mai au legături cu persoanele de referință așa cum ar fi natural să le avem. Și anume, ce vrei să spui? Lipsește tata? De exemplu, părinți, copii, adică discutăm despre niște dereglări ale relațiilor între părinți și copii în primii ani de viață și de acolo discutăm de familii destrămate, discutăm despre părinți abuzivi, discutăm despre situații în care copiii devin victime ale adulților, ba chiar ale adulților care i-au adus pe lume sau cu ajutorul acestora sau din cauza neglijării acestora ajung să fie puși în situații care provoacă traume, care provoacă o lipsă de apartenență la de direct spații. putem să vorbim despre asta. Tu mi-ai povestit între patru niște chestii. Înțeleg că încerci să-ți măsoari cuvintele, vorbim despre copii. Observi lucrul ăsta, nu? Da. Da. Dar suntem pe internet, suntem la un podcast la care media de vârstă este destul de ridicată, oamenii ăștia înțeleg. Hai să încercăm să le explicăm. Mulți dintre ei sunt părinți, poate, sau sunt în medii în care văd problema, nu prea avem copii aici. Deci media de vârstă la mine e destul de ridicată. Hai să ajutăm pe oamenii ăștia care se uită, probabil au făcut ochii mari până acum și zic, stai puțin, despre ce vorbiți, că poate eu acasă n-am văzut chestia asta.
Și lucrul acesta ar trebui să provoace o neliniște, pentru că celui care se întreabă dacă are acasă vreo problemă, pentru că dacă nu vede anumite aspecte, nu înseamnă că ele nu există. Poate să fie și pentru foarte mulți, din fericire, încă există acea stabilitate emoțională pe care poate să o ofere mediul familial, dar există o tendință din ce în ce mai serioasă, din ce în ce mai crescândă, a cazurilor în care copiii sunt abandonați. Sunt abandonați nu înseamnă automat că sunt lăsați în grija sistemului, că îi preia sistemul de protecție a copilului și se ocupă în funcție de posibilități și de oferta de educare, respectiv de În grija statului, vrei să zici. Da. Exact. Există ceva mai rău decât să-i lași în grija statului? Poți să-i lași în grija unor bunici care habar nu au sau care nu pot? Da. Sau unor rude cărora nu le pasă? Sunt foarte multe situații. De exemplu acestea. Dă niște exemple. Eu pot să mă duc adică e o paletă atât de mare, pot să mă duc concret cu exemple ale copiilor care sunt abandonați, chiar dacă mai sunt în familii, de părinți care beau foarte mult, consumatori de alcool, care se droghează, mai ales în țările vestice, și trebuie să o recunoaștem, și în România devine o realitate. Drogurile sunt foarte accesibile, atât ca mod de procurare, dar și ca preț, ca cost. Adică devine un flagel, putem să-l numim, și avem de-a face cu copii care uneori ajung în grija sistemului de protecție a copilului și de acolo intervin o grămadă de situații nefaste, sau pur și simplu rămân, cum ai spus tu, în grija, cuvântul acesta, sau mă rog, sub observația unor persoane care, la rândul lor, cum am spus, ori abuzează, ori neglijează foarte mult. Noi nu mai avem acea relaționare cu mai multe generații. Da? Nu mai trăim în case cu bunicii, cu părinții. Copiii cresc foarte expuși tehnologiei și asta îi izolează, deși ar trebui să Deci ajută-mă să înțeleg. Tu vrei să-mi spui că și în vest, dar mai nou și în România, avem părinți care consumă substanțe, alcool, droguri, și își abandonează copiii, deși stau sub același acoperiș, copiii sunt abandonați. Da, care ajung în grija statului, inclusiv... Sau în grija nimănui, că poate stea în aceeași casă, dar să nu fie în grija nimănui, nu? Ba chiar să aibă el grijă de un părinte... Din fericire, statul intervine din ce în ce mai mult. Am aceste informații, știu că nu există resurse nici umane, nici financiare, foarte mult și, efectiv, direcțiile de asistență socială, de protecția copilului sunt asaltate de o grămadă de situații, de fenomene de genul acesta, adică este o presiune crescândă asupra sistemului, dar în același timp mă refer și la o creștere a situațiilor foarte grave în care copiii sunt abuzați, devin victimele abuzurilor sexuale, sunt folosiți pentru a face rost de substanțe sau de bani și traficați de părinți. Deci este o situație... Tu știi cazuri concrete de genul ăsta, nu vorbești din povești. De aceea am această reținere, pentru că, da, știi foarte bine, trebuie să măsor puțin cuvintele, pentru că expunerea aceasta a cazurilor trebuie să fie într-un anumit fel pentru a proteja aceste persoane. Persoane care sunt în jurul meu, apar în jurul meu sau cu care mă vezi și tu sau ceva de genul acesta, trebuie să am grijă și ce spun, e adevărat. Dar avem situații din ce în ce mai serioase, din ce în ce mai grave ale abuzurilor și copiii ajung să fie victime, chinuiți, pentru că nu mai sunt crescuți așa cum ar trebui pentru a se dezvolta, pentru a avea o societate funcțională.
Și avem din ce în ce mai mulți tineri care nu-și mai găsesc locul, asta le tot spun, așa le tot spun și eu, adică care aruncă pur și simplu în aer sistemul, care sunt numiți în literatură în vest Systemsprenger, adică cei care, cuvântul Sprengen în germană mai ales înseamnă a arunca în aer, da? Care aruncă în aer sistemul, adică tot sistemul, școlile publice, viața comunității, orice fel de instituție, nu mai știu cum să reacționeze la aceste problematici. Poliția intervine din ce în ce mai des. Vedem un număr crescând de tineri cu vârste din ce în ce mai fragede în zona gărilor, de exemplu, unde se consumă droguri, unde se practică prostituția. Este un flagel, este o boală a societății moderne de care trebuie deja să ținem cont în sensul în care ne va afecta foarte tare viitorul. Revenim imediat la informații gratis despre lucruri care costă, dar mai întâi vreau să vă povestesc despre Todome.ro, o firmă românească de top care redefinește calitatea și inovația în amenajarea casei. De la porți din fier forjat, au multe modele, garduri moderne și panouri decorative, până la carporturi, inclusiv cu fotovoltaice, preferatele mele, dar și porți culisante folosesc doar materiale premium, rezistente la orice condiții meteo și sunt fabricate la standarde superioare. Însă ce îi face speciali? Păi poți personaliza totul direct pe site-ul lor, de la dimensiuni la design, ca să se potrivească perfect stilului tău. Intră acum pe todome.ro, descoperă oferta și transformă-ți casa cu eleganță și durabilitate. Iar eu i-am ales pentru următorul meu proiect și tocmai de aceea îi recomand cu toată încrederea. Dacă vrei și tu reclamă aici, scrie-ne pe contact@arondbuhnici.ro. Pot să vorbesc despre cazuri foarte concrete, anume despre copii care au fost trimiși și folosiți de către părinți în industria prostituției, dacă pot să spun industrie, și pentru ca aceștia să fie o sursă de venituri pentru părinți. Și lucrurile acestea le tratează foarte serios deja poliția, numai că ne dăm seama că ducem o lipsă foarte mare, cu atât mai mult în Europa de Est, cu atât mai mult în România, de specialiști care să înțeleagă toate aceste problematici. Dar în același timp, acum m-am dus la un caz foarte grav, discutăm despre copii care se autoflagelează pentru a atrage atenția asupra unor problematici cu care se confruntă. Discutăm de un fenomen al tinerilor care pur și simplu se taie. Discutăm despre consum în creștere de substanțe. Toate nebunile acestea ne-au năpădit și n-aș vrea să fiu acum foarte grav și negativ, dar e bine să le discutăm. Noi tindem să avem ca țară mai ales așa o tendință de a ascunde lucrurile sub preș, dar în jurul nostru se întâmplă lucruri grave care ne vor afecta dacă încă nu ne afectează. Adică dacă încă nu vedem cum ne afectează, sigur vom fi afectați peste 10 ani, peste 15 ani, dacă nu acționăm. Și când vorbesc de acționare este, să identificăm odată problematicile acestea, ne dăm seama că inclusiv analfabetismul funcțional este în creștere, inclusiv abandonul școlar este foarte, foarte mare. Tineri care pur și simplu nu mai au un scop în viață, care nu-și mai recunosc trecutul în legătură cu familia, adică se rup de familie din ce în ce mai mult, par pierduți. Din ce în ce mai mulți tineri par pierduți. Și avem inclusiv situații, că aici noi am discutat acum, am expus despre tineri care au trăit abuzuri sau care au traume foarte serioase, dar vedem că și în familii care funcționale, se întâmplă o tendință de genul acesta. Pentru că viața modernă ne face să alunecăm foarte ușor
atât noi adulții, cât și copiii și tinerii, foarte ușor să alunecăm în direcții de înstrăinare, de îndepărtare. Și dacă nu mai avem repere, dacă nu mai avem un loc unde să ne întoarcem, de exemplu în sânul familiei, cum era mai de mult, da, la o bunică cu care să vorbești, dacă nu mai ai un mediu unde să găsești o liniște interioară măcar și un spațiu de siguranță, un spațiu unde să știi că e acasă, vedem că există tendințe de deraiere. Aici, în meseria noastră, pentru că deja aș putea să vă povestesc despre o meserie a pedagogiei sociale, da? Meseria aceasta, avem niște termeni, de exemplu, din ce în ce mai mulți copii nu mai au acel port sigur. Mai de mult, când că tehnologia nu ne ajuta foarte mult să dispunem de capacitățile de control, de exemplu, a unei nave, vapoarele sau, navele în general, bărcile, aveau nevoie de un port sigur când se anunța furtună. Și lucrul acesta se aplică și în cazul multor copii. Există o întrebare foarte clară. Care este portul sigur al unui copil să se întoarcă când are o problemă? Și copiii din ziua de azi au mult mai multe probleme decât am avut noi, decât au avut părinților lor, da? Adică bunicilor. Noi acum facem parte din generația celor peste 40 de ani și am trăit și înainte de social media și am mai jucat în fața blocului fotbal, am mai dat, da, sau pe străzi ne-am mai jucat ascunselea sau jocuri de genul acesta. Tendința nu mai este în direcția aceasta. Și Totuși, ascult argumentul ăsta și îți dau dreptate până la un punct. ok. Mă regăsesc în povestea aia despre familia lărgită, dacă vrei. În copilărie am avut șansa să-mi petrec vacanțele cu bunici, cu verișori, cu tot felul de oameni diferiți. Mi-aduc aminte cu mare plăcere de multe din lucrurile alea, da? Și de ce mi-aduc aminte? Că de câte ori era să mor. Adică am mers cu un unchi care adoram zilele când mă lua cu raba. Știți ce e raba? Știi cineva ce e raba? Tu știi ce e raba, Vlad? Am fost cu raba, mirosea așa frumos, mirosul de rabă. Sau cu TV-ul, dar nu cu... Am fost și cu TV-ul. Și cu TV-ul și cu multicarul am fost. Și cu multicarul, titicarul, cum mai ziceam eu în copilărie. Dar am fost și cu niște verișori care m-au împins în râpă. Și m-am dat de 4 ori peste cap. Mama n-a știut când a venit să mă ia de acolo, după vacanță, pentru că nu existau telefoane, faxuri, existau telegrame la poștă pe vremea, în anii 80. Telegram. De mama n-a știut că era să mor într-o râpă, că m-a împins un verișor în joacă, sau că altul m-a încercat să mă strângă de gât. Cu toate astea, amintirile mele legătură cu perioada aia, pentru că i-am supraviețuit, sunt bune. Pentru că m-au calibrat și m-au echilibrat în interiorul unei familii largi, cu mulți oameni, cu bune și cu rele. Că am văzut și un unchi bețiv și agresiv și violent, prototipul de care vorbeam, dar am văzut și un bunic bonom, foarte haios, foarte dornic, foarte, cum zicem în psihologie, conținător. Vezi, noi am discutat despre influențe negative și despre situații grave și până acum, dar există și, tocmai paleta fiind atât de largă, atât de mare, dar există și situații în care și copiii care trăiesc într-un mediu protejat, prea protejat, care nu sunt expuși deloc situațiilor reale, să ajungă să fie adolescenți, să nu se mai regăsească, să nu mai știe cum să își controleze emoțiile, cum să își controleze viața de zi cu zi și expunerea pe care o au în sfârșit în școală, în oraș, în mediul în care ajung să trăiască. Dar argumentul la care vreau să ajung este că chiar dacă erau și cretini în neamul nostru, erau bețivi, unii dintre ei violenți, erau și oameni buni și puteam să fac diferența. Și aveam ocazia să văd și de aia și de aia și de aia. Și în câteva luni petrecute la țară,
ori coloc sau coloc, am fost la amândouă rândurile de bunici, puteam să îmi creez niște repere despre care e diliu, care nu, care e bunica de treabă, care îmi dă nuci în miere, știi? Unde mănânc pepene și chestii de genul ăsta. Mai creai ceva. Mm. Experiențe, Da, chiar și negative, da. cărora le făceai față. Mai nu le zicem spanac de reziliență la chestia asta. Da, ok. Dar în afară de experiențe, creai legături. Creai Da. legături interumane. Și lucrul acesta este în derivă în ziua de azi. Ok. Avem o perturbare a statutului acesta al umanității în a fi expuși unor experiențe de viață reală, mai ales în mediul urban. Avem foarte... Hai să ne gândim cum se trezește un copil dimineața, ce se întâmplă pe parcursul unei zile și cum merge la culcare și de câte ori se repetă lucrul acesta într-un an de zile. Pânza lui de păianjen de relație este foarte mică și probabilitatea aleatorie de a se interacționa cu alți indivizi cu care să aibă experiențe umane este minimă. Vezi? Și pentru că există în afară de situațiile unde se abuzează și unde există traume și unde există situații infracționale chiar în viața copilor, avem și celălalt aspect al ultraprotecției sau al unui mediu din ce în ce mai artificial care întrerupe experiențe. Tu m-ai chemat astăzi aici să discutăm în primul și în primul rând despre munca mea, despre proiectele mele cu adolescenți care aruncă în aer sisteme care sunt numiți system crasher, da? Care au fost de multe ori luați din familii și care au fost integrați în felurite proiecte ale sistemului de protecție a copilului. Deci deja au încălcat limitele sistemului, au încălcat reguli și legi. Au epuizat oferta sistemului. Ok. Și după ce au epuizat foarte multe oferte de ajutorare de susținere din partea sistemului, ajung în situații în care nu mai știi ce să mai faci cu ei. Și atunci, de exemplu, sunt chemat Cum eu. adică? Dar noi știm chestia asta. Noi avem, în România, ne știam întotdeauna. Ăla care nu era cu minte mergea la școala de corecție, după care mergea la închisoarea de minori și după aia devenea, știm cu toții, infractor și îl băgăm la pârnaie. Și gata, am rezolvat, nu? Da, există acest parcurs și există, în afară de acest parcurs, încă niște etape anterioare acestui parcurs sau intermediare acestui parcurs. Și anume, este foarte clar, până la 18 ani, statul trebuie să se îngrijească de orice copil. Trăim în țările acestea, zic eu, din fericire, adică avem o abordare socială pentru viața din jurul nostru, ne interesează ca țară, ca și cei mai năpăstuiți și cei neajutorați și cei care poate vremelnic au câte o situație gravă, perturbantă în viața lor, să fie ajutați. Și pentru asta avem servicii sociale, har Domnului, destule, avem oameni dedicați la nivel local, de exemplu, care de dimineața până seara se ocupă de foarte multe cazuri, dar iată că există de fiecare dată și cu fiecare an care se adaugă planetei, ne dăm seama că apar situații din ce în ce mai complicate, mai complexe, mai noi și sistemul este foarte rigid. Aveai niște discuții de curând la podcasturi anterioare despre sistemul de învățământ, da, cu oferta de învățământ, care este o ofertă destul de rigidă. Da? Pentru a te adresa maselor, nu poți să individualizezi foarte mult. Și eu aș vrea să discutăm. Ok. Îi punem ca la strung acolo, frumos să-i încolonăm. În sensul ăsta, da. Pas de, cum îi spune, de mărșăluit. Nu mai frumos. Contrazis. Nu mai contrazis, am înțeles. Nu te contrazic. Învățământul nostru actual este, noi am mai vorbit despre chestia asta cu mai mulți invitați, este același model cretin prusac, care trebuie să le bage oamenilor cunoștințe în cap ca să fie angajați și care să lucreze alea minim 40 de ore, eventual 80 pe săptămână, în care să scoată piese pe bandă și să nu gândească. Să se încolonați. Este o ofertă pentru mase, este o ofertă instituționalizată care se adresează unui număr mai mare. Uniformizantă. Este o ofertă uniformizantă, din păcate. Hai să zicem mai pe șleau. Este o șenilă.
Dar există în același timp și foarte mulți profesori, cred că ai și tu exemple în viața ta și eu am destule exemple, care în acest sistem încearcă să facă în orele de curs, de clasă sau așa, încearcă să facă lucruri inedite, lucruri care se adaptează grupului căruia se adresează, dar în același timp să îmbine foarte mult ceea ce înseamnă rigiditatea școlii sau ofertei școlare cu abilitatea fiecărui dascăl, învățător, profesor, whatever. Ervin, trebuie să fim un pic mai direct, să ne uităm la problema asta și să o recunoaștem. Dacă ne uităm înapoi în trecut, înainte de social media, învățământul era la fel de praf, favoriza ăia câțiva care erau atenți, da? Avea fiecare învățător, educator, profesor, avea niște favorize care se ocupa mai bine, sau de aia care mergeau la meditații și grosul, plutonul, long tail, erau masă. Ăia nu erau pierduți pentru societate, pentru că de ce? Prelua familia lărgită. Ori părinții erau mai prezenți, ori exista o familie lărgită sau un grup de prieteni și socializare suficientă cât să-i echilibreze, să-i mențină integrați. Da? De-aia, înainte, nu erau așa de mulți copii cu probleme, pentru că aveam o rețea socială de sprijin. Aveam acel port sigur de care vorbești tu. Corect. Da? Corect. Pentru că vreau să preîntâmpin niște chestii care vor veni acolo și o să ne spună, Nu. Ăsta este adevărul. Eu am avut momente în școală când m-am simțit efectiv bully de profesor. Da, am simțit bully și de unii colegi care ori mă luau la mișto, unul m-a mai lovit, dar am avut și momente foarte bune în care m-am ridicat și am demonstrat că pot. Nu, cum să zic, chestia asta nu este cocoloșeală, nu este custom, nu este croită pentru fiecare individ, pentru a oferi maximum de oportunitate. De-aia am zis șenilă. Noi astăzi suntem în 2025 și vorbim despre educație ca despre ceva care, păi cum adică să vorbim cu fiecare copil în parte? Cum adică să nu mai dăm note? Da, boss, nu merge. Să le dai note, nu mai merge. Să încolonezi unul în spatele celuilalt, de zici că sunt soldați care trebuie să mărșăluiască pe linia frontului, nu mai merge. Trebuie să existe o reformă. Până la urmă, societatea trebuie să înțeleagă că reforma ar trebui să fie continuă, de fapt. Da? Ar trebui tot timpul să ne adaptăm vremurilor, să îmbunătățim situațiile și să învățăm din trecut. Mai ales că acum nu mai avem de ales. Pentru că ce făcea înainte familia lărgită în marile orașe, acum trebuie să preia școala. Da, și mai e o problemă pe care o văd, faptul că prea mult există așteptare din partea școlii, din partea instituției școlare, să preia din ceea ce deja părintele, din diferite motive, nu neapărat tot timpul din motive greșite sau rele, nu mai face față să le ofere copilului. Nu spun că e bine sau rău, nu pedepsesc pe nimeni, nu dau sentințe, nu-i treaba mea. Observ doar un lucru foarte simplu. Familia nu mai are aceeași capacitate de a-și integra membrii și mutăm presiunea pe niște instituții și de-aia profesorii sunt exasperați de copiii cu probleme, pentru că ăia vin de acasă într-o stare care are ia-o de aici peste drum. Când ies în curtea școlii să se joace, e o chirăială, pe mine mă bucură că aud copii. Dar așa și mă gândesc ce-o fi în urechile, în creierul acelui educatoare care în pauză, toți copiii aia țipă toți deodată. Noi nu țipam chiar așa în halul ăla. Și îmi dau seama de ce. Copiii au nevoie să dea drumul la abur, să se socializeze, să joace cu un alt copil. Momentan le oferim copiilor ce? Niște săli de clasă, unde trebuie să meargă la oră fixă și să stea cu minți în bancă de cele mai multe ori și să fie atenți la un adult care le povestește, care încearcă să le transmită, uneori cu succes, uneori cu mai puțin succes, cunoștințe. Da. Și asta este ceea ce noi numim școlarizare, ceea ce numim instituția. Nu, e pușcărie. Hai să zicem. Ok. Că dacă era școală, era ceva folositor. Pentru unii funcționează. Poate pentru destul de mulți funcționează aspectul acesta. Dar există în fiecare clasă, există în fiecare mediu, există copii care nu se potrivesc acolo. Și de aceea avem următoarea abordare pe care o văd în vest și mai puțin în România. Mai puțin în România pentru că cred că la anumite aspecte încă ne este foarte greu să recuperăm, ne este foarte greu să venim cu lucruri noi, n-avem curaj și avem
o lipsă a răspunderii de genul acesta, ne ascundem după ce... La noi așa e, nu se poate schimba nimic, asta este. Și de asta ar trebui să discutăm despre pedagogia individuală și mai ales despre pedagogia experiențială. Sunt niște concepte care nu sunt noi, dar în ultimii 20-25 de ani, în țări precum Germania, au luat avânt. Pedagogia individuală se adresează exact individului. Avem o ofertă de școlarizare pentru mase, pentru adolescenți, pentru copii, da, de la grădinițe, sau mă rog, chiar și creșe, care cred că mai mult se adresează părinților ca să poată să meargă la muncă, dar grădinițe, școli, licee, acelea sunt destul de uniformizate și e destul de greu într-o clasă de 20-30 de elevi pentru un cadru didactic, pentru un educator, pentru un profesor, să aibă o ofertă care să corespundă nevoilor fiecărui individ. Unii sunt foarte interesați, foarte apți, unii au, vreau să spun, din receptori, din elevi, din școlari, sunt interesați poate de subiectele respective, respectiv uneori au căderi, au îndrăgostiri la vârsta adolescenței, ca să dau numai niște exemple ca să înțelegem mult mai concret situațiile, care... Copiii nu sunt mașinării. Copiii nu sunt mașinării și sunt oameni care au nevoile lor, nevoi de formare, încă sunt în situații și la vârstă în care foarte multe se formează în ei și dacă nu avem mare grijă la vârstele acestea, vom avea o societate în ce în ce mai nebună, nefuncțională. Ce înseamnă mare grijă? Bun. Să identificăm nevoile adevărate ale generațiilor noi. Cum adică ce nevoi? Iată să meargă la școală și să învețe. Pentru că, de ce îi trimitem la școală? Ca să nu stea acasă. E o abordare. Îi trimitem la școală ca să nu stea acasă. Funcționează? Păi asta este întrebarea. Bun, nu funcționează. Și nu funcționează în foarte multe situații. Și de acolo avem alte probleme. Peste 40% analfabetism funcțional. De exemplu. Nu funcționează. Da. Răspunsul este foarte clar. Întrebarea care se pune și ar trebui să pune ce facem. Și ce facem adaptat vremurilor noastre. Soluțiile sunt aceea de a trata cazurile individual și lucrul acesta se întâmplă. Există felurite ramuri ale pedagogiei și ale asistenței sociale care începe să se perfecționeze și să se specializeze din ce în ce mai mult pe toate cazurile acestea, pentru că, așa cum am spus, este o paletă extraordinar de mare de problematici care trebuie abordate fiecare separat. Dar în același timp vedem că soluțiile nu sunt de inventat acum, ci deja ne-au fost date. Aș vrea să aduc în discuție un pedagog care a murit în 1974, un pedagog german, care s-a născut pe la 1800 și ceva, culmea, și care a pus bazele, este un fel de strămoș al pedagogiei experiențiale, care se numește Kurt Hahn, cum am spus, și care a creat foarte multe sisteme și foarte multe școli. Outward Bound este o ofertă de servicii de formare și pentru adulți, care s-a răspândit foarte mult în străinătate. În România este în Târgu Mureș și face lucrul acesta în continuare, care spunea în felul următor. Pedagogia sau educarea unui copil ar trebui să fie în primul și în primul rând despre caracter, nu despre acumularea de cunoștințe. Noi în ziua de azi băgăm cunoștințe în copii. Nu mai funcționează așa. Încercăm să facem niște ChatGPT-uri versiuni anterioare. De exemplu. Versiuni vechi, depășite din start. Și copiii au din ce în ce mai puține experiențe. Nu mai ies în mediul natural. Pedagogia experiențială exact asta făcea. Se adresa individului, care de multe ori ajungea în grup de experiențe care te duceau și în situații de risc, și în situații de limită, și în situații în care îți depășeai propriile limite. Dar în primul rând îți descopereai abilități
Și începea educatorul, sau în teoria și în practica lui Kurt Kahn, începea educatorul să lucreze cu materialul clientului. Noi nu lucrăm în ziua de azi în școlile noastre foarte mult cu materialul elevilor, cu ceea ce oferă elevii, ci lucrăm din direcția aceea materialului didactic către elevi. Venim cu o matrice metalică pe care o punem în jurul și spune, trebuie să te potrivești aici. Cam asta este situația. Și înțeleg și pe cei care spun că e nevoie de disciplină și nevoie de reguli clare și de toate situațiile care să-l facă pe copil să asculte. Înțeleg de unde vine tendința aceasta, dar în același timp aș vrea să ajungem în 2025 și să vedem că există atât de multe probleme la care un copil, un adolescent nu mai poate să facă față și mai ales nu mai poate să facă față cu oferta de ajutor pe care îi oferă lumea din jurul său, indiferent ce fel de mediu, și de asta trebuie să discutăm foarte serios despre soluții. Discutăm despre pedagogie individuală, pedagogie experiențială și lucruri care se întâmplă deja cu succes în vest. Există organizații din ce în ce mai bine puse la punct, care sunt acceptate de instituțiile de stat ca partenere pentru ceea ce poate e cunoscut în România foarte mult ca educație non-formală, educație personalizată, educație orientată foarte mult către individ. În termeni din literatura din vest, da, în special din Germania, se discută despre pedagogia individuală. Ajungem să vedem că ai noștri elevi, ai noștri școlari și ai noștri adolescenți și copii au nevoie de niște măsuri croite la nevoile individuale, individului. Pare foarte complicat și pare că ne pregătim de o societate care are cerințe prea mari pentru ceea ce poate să ofere țara, dar hai să avem o problemă. Eu, cum era vorba aia, că nu e nimic mai puternic decât o idee căreia a venit timpul. Da. Și suntem în punctul în care noi trebuie să acceptăm un lucru foarte simplu, că în momentul ăsta, banda asta noastră, banda asta transportoare din învățământul nostru, e gripată, nu face ce trebuie, pentru că a fost inventată de mult și a fost creată pentru o lume care nu mai există. O lume în care creăm salariați. Oamenii ăștia noi îi trimitem acolo ca să nu stea acasă, vrem ca acolo să rezolve și socializarea, și niște aptitudini, și să acumuleze și cunoștință, ca după aceea să devină salariați și eventual să iasă și la pensie dintr-o meserie, de preferat dacă se poate la stat, și ne imaginăm că acesta ar să fie ciclul natural al unui individ. S-a terminat chestia asta, lumea în care ne aflăm deja, fiecare dintre noi se uită în jurul lui și vede. Nu mai funcționează chestia asta așa, nu mai putem să ne imaginăm că este suficient să trimiți copilul la o școală publică și după aceea să îi găsești un salar undeva și după aia să iasă la pensie. Nu mai funcționează viitorul, gata, s-a schimbat. Și atunci mai adăugăm peste problema asta, că suntem blocați aici, de-aia am vorbit cu atât de mulți invitați în ultimii ani aici despre educație. Problema pe care Ervin o ridică vine peste problema asta. Faptul că noi avem un sistem educațional praf pulbere în momentul ăsta, care încă o dată creează soldăței, nu creează oameni de viziune, de carieră, indivizi. Creează pur și simplu soldăței de Lego. Foarte puțin se ridică olimpicii. Primul lucru pe care îi auzi când îi întreabă ăștia, ce vrei să faci? Să plec afară. Stăteam de vorbă cu niște părinți în weekend care îmi spunea că fiica lor este excepțională într-un domeniu foarte specializat. Sau să facă facultatea în Marea Britanie, nu se mai întoarce. Ai zis, da, aș vrea să mă întorc, să fiu lângă părinți. Unde îmi practic eu meserie aici? Deci, ăia vârfurile alea de pe care le tot le aplaudăm, că am văzut, spre exemplu, în Timișoara sau în Arad, erau niște afișe prin oraș cu olimpici. Bravo lor, îi laudă. Sunt tare curios să-i verificăm peste aia peste 5 ani dacă vor mai fi acolo. Peste acest strat așadar de ipocrizie al educației noastre, vin problemele pe care tu ne spui. Copiii care ies din sistemul ăsta, din familie în primul rând și după aia din sistemul ăsta, devin copii cu probleme. Și dacă nu schimbăm în primul rând sistemul educațional în educație personalizată, vom avea probleme din ce în ce mai mari, pentru că de-aia
stăm de vorbă de mai bine de un an, doi despre subiectul ăsta și încercăm să-l aducem în atenția oamenilor, lecția vesticilor ne va lovi și pe noi. Experiențele lor cu acești copii vin încoace. Da, însă aș vrea să mai calmez puțin situația. Adică, discuția noastră trebuie să ajungă și la un nivel constructiv în care trebuie să lucrăm cu ceea ce avem. De acord. Bun. Noi avem un sistem care are și hibe, foarte multe, pentru că 40% analfabetism nu înseamnă că ceva funcționează bine, da? Dar avem și 60% de funcționalitate, să zicem, da? Deci avem ceea ce avem. În același timp, eu cred că trebuie să abordăm subiectul nu pe a înlătura absolut orice, ci pe a adăuga. Și noi aici trebuie să lucrăm foarte mult și să începem să deschidem uși și ochi și urechi ale celor care pot să decidă și anume să lărgim cât putem de mult oferta, inclusiv oferta educațională alternativă, pentru ca societatea noastră să devină o societate funcțională și sănătoasă pentru viitor. Poate sunt cuvinte foarte mari, dar dacă nu ne adresăm cu soluții acestor situații și acestor indivizi, semeni de-ai noștri, da? Care mâine, poimâine vor ajunge adulți, care la un moment dat trebuie să se integreze, sperăm, în societate și dacă nu venim cu sprijinul corect, atunci vom avea probleme enorme. Noi, la vârsta pensionării, noi la... Cine mai plătește nouă pensie? De exemplu. Dar ideea este destul de clară. Oferta care există la ora actuală trebuie întregită. Deci nu trebuie aruncată, nu trebuie schimbată. Ba, dar trebuie schimbată, trebuie eliminat din balast și adăugate chestiile care lipsesc. Bun, eu vreau să fiu realist. Deci vreau să fiu realist. Sunt genul de om care și-a dorit de fiecare dată revoluții. Nu trăim vremuri care să producă revoluții, deși am avea nevoie de una. Oamenii sunt foarte dezinteresați de implicare socială. Oamenii sunt foarte axați pe problematica lor, pe problematica personală. Nu mai avem această tendință de a face mai mult și pentru comunitate, tu știi foarte bine, noi provenim din Codlea, de exemplu, unde sașii aveau un model de organizare, eu făcând și parte din comunitatea săsească, am trăit lucrurile acestea de organizare socială în care toată lumea se ajuta. Era o întrajutorare, erau vecinătățile, erau oferte de activități la comun și de fiecare dată se punea problema ce pot să fac și pentru ceilalți, cu ce aport pot să vin eu în societate. Lucrul acesta se pierde din vedere de multe ori, dar există totuși, eu am văzut, există foarte mulți educatori care încearcă aspecte de genul acesta. Receptivitatea nu mai este potrivită. Avem multe situații. Eu am ajuns să mă ocup de tineri care nu mai găsesc niciun loc niciunde, cărora li s-au epuizat toate ofertele de întrajutorare, care au zburat din școli, care au zburat din cămine, care au zburat din orice grijă a statului pe care a putut să ofere statul în Germania, în Luxemburg, în Austria, în Elveția, se întâmplă foarte des lucrul acesta. Și soluția, știți care este? Știți, acum m-am adresat tuturor. Să-i duci la maial. Să-i duci pe munte. Să ieși cu ei în natură. Să faci proiecte de călătorie. Să faci planuri individualizate, da, de ofertă educațională. Să te ocupi de fiecare individ în parte. Este foarte greu. Este nevoie de o resursă și umană și financiară uriașă. Dar ce se întâmplă dacă nu ne orientăm ca societate, ca țări care sunt în plină dezvoltare din orice punct de vedere și în direcția aceasta? Ce se întâmplă?
vom avea situații în care din ce în ce mai mulți oameni se vor sinucide, depresia va face ravagii Sau vor agresa pe alții. și acolo vreau să ajung, da? Creăm spațiu pentru infractori. Creăm cu adevărat infracționalitate în viitor prin lipsa de acțiune adecvată. Nu am venit aici să discut despre o soluție general valabilă, ci doar de posibilități, să trag și un semnal de alarmă că suntem prea închistați în problematica zilei și în lipsa aceasta de perspectivă a statului român, a țării noastre, a felului în care gândim de multe ori, denigrând țara, denigrând orice fel de inițiativă, blocând orice fel de inițiativă. Noi cred că suntem experți în a bloca inițiative bune în țara asta. Și... Dacă ne uităm un pic către Occident, tuturor ne place civilizația din țările de care mi-ai zis mai devreme. Că am fost cu trenul în Elveția și este impecabil. Nu vezi un gunoi pe jos în oraș. Dar nu sunt societăți perfecte. Și lucrul acesta îl acceptă și ei și mă bucur să spun că există deja abordări foarte clare, cum am spus, în ultimii 20-25 de ani, pentru elemente care ajung în situații să nu mai poată fi integrate în societate. Cât de des se întâmplă? Cât de des se întâmplă acolo ca un astfel de copii să devină probleme atât de mari încât neamțul luxemburghez, elvețianul, austriacul să zică gata, nu mai pot cu asta. Să facă altcineva și ajung la tine. Foarte, foarte des, prea des. Cât de des? Câte cazuri ați avut voi în ultimul deceniu? Zeci de cazuri, dar asta, bineînțeles, că are de-a face cu... Asta doar voi. Cu organizațiile cu care am interacționat eu din vest. La nivelul Germaniei, dau un exemplu, acum sunt aproximativ 600 și ceva de direcții de protecție a copilului. Toate aceste direcții, la o populație de peste 80 de milioane, se confruntă cu un număr crescând de cazuri sociale din ce în ce mai grave în rândul tinerilor, în rândul adolescenților și copiilor. Și ajung să bifeze o grămadă de procese și de proceduri prin care trec acești copii și la nivelul fiecarei direcții de genul acesta de protecția copilului, ajungi să-ți dai seama, deci putem să multiplicăm, că nu mai poți să oferi în cadrul sistemului actual nimic. Și atunci, din fericire, de vreo 10-20 de ani, au luat ființă din ce în ce mai multe organizații care vin și oferă servicii sociale către statul respectiv, acum am dat exemplu german, și s-a creat un sistem de servicii sociale care care are un sistem de ofertă de servicii sociale care are de a face în fiecare an, de exemplu, cu sute de copii care pleacă la nivelul Germaniei în proiecte de călătorie. Ce înseamnă asta? Sunt copii, adolescenți în general, care, cum am spus, nu mai sunt potriviți pentru case de tip familial, pentru cămine, pentru orice fel de școală care înseamnă grupuri mari și atunci vin diferite oferte din exteriorul sistemului care individualizează foarte, foarte mult oferta de îngrijire. Și anume, astfel de copii care ajung în situații disperate, de multe ori sunt urgențe foarte clare pentru că... Dă-mi un exemplu ca să înțeleg. În gara Frankfurt, un copil care a băut 1 litru de vodcă. Și nu este prima oară, care ar ajunge din nou la urgență într-o situație de comă alcoolică, de exemplu, și așa, care a fost deja avertizat că nu mai poate fi susținut și ținut în diferitele adăposturi care i s-au oferit, de exemplu,
respectiv copii care fug din familii pentru că s-au certat cu părinții, pentru că părintele, nu știu, le-a tăiat banii de buzunar. Deci mă duc de la extrema extremelor până la o situație care poate să ni se pară banală și care poate în trecut nu exista. Se rezolva poate cu 2 palme din partea părintelui la un moment dat, da? Care provoca o reacție poate la un moment dat. Dar în orice caz nu ne confruntam cu valul acesta de copii care fug, care ies din mediul de protecție și care se expun unor riscuri foarte, foarte mari. Flagelul drogurilor este de o amploare fantastică și comele acestea alcoolice, îi zicem foarte ușor comă alcoolică, dar mă rog, sunt de diferite etape de intoxicare cu diferite substanțe, pot să ducă și în cazuri foarte grave la dependență. Nu discutăm doar de urgențe. Și atunci trebuie acționat și trebuie acționat la nivel de individ. Există o ofertă care nu e arhicunoscută publicului încă, și anume de servicii de călătorie pentru a extrage din mediul acesta și a-i îngriji de felul unei îngrijiri 1 la 1. Un pedagog ajunge să se ocupe de un copil 24 din 24, pleacă cu acesta în medii fără stimuli, prin pădure, în locuri expuse puțin urbanizării sau mediului urban, și lucrul acesta se întâmplă în cadrul unui sistem tot de nou creat, tot monitorizat, bineînțeles, și susținut de instituțiile statului, pentru că este foarte important să înțelegem lucrul acesta, că nimeni nu poate să activeze și n-ar trebui să activeze doar de capul lui, ci ar trebui să depindem, mai ales când discutăm despre copii și mai ales când discutăm despre felul în care abordezi problematica copilului, de o întreagă echipă care trebuie să se ocupe și multe discipline care se implică. Vorbim despre asistenți sociali, vorbim despre pedagogi sociali, vorbim despre psihologi sau psihiatri, depinde de caz, vorbim despre polițiști uneori, da, care trebuie să asigure situații de siguranță sau să intervină. Ce aș vrea să spun, pentru că poate nu s-a înțeles de la bun început când am pornit toată discuția noastră, că ceea ce ni se întâmplă și vedem în fiecare zi, la ora actuală, este un fenomen în creștere. Și oferta aceasta de servicii sociale alternative trebuie să fie luată în seamă, trebuie să fie discutată la nivel public, dar mai ales la nivel de decidenți. Și avem o situație despre care noi am vorbit acum ceva timp și ți-am spus că nu este momentul pentru mine și pentru implicațiile respectivului caz să le expunem sau să le expun eu, să le discut eu. Vorbim despre un adolescent german care acum câțiva ani, adică mai exact în 2022, a venit, fiind trimis din Germania, cum ar veni, într-o țară nouă pentru el, și anume România, a venit în îngrijirea unor educatori și a omorât o femeie pe stradă, o femeie de 74 de ani în Mediaș. Și acel caz a făcut foarte multe valuri la momentul acela și a fost și foarte greșit înțeles și foarte greșit abordat, cred că și de autorități, dar și de public. Pentru că, așa cum se cere de obicei, publicul dorește vinovați. Și atunci oferta pedagogică, respectiv educatorii aceia, au fost găsiți vinovați. Cunosc cazul foarte bine și îmi pare rău de ceea ce s-a întâmplat, dar tocmai asta este ceea ce... Știm de ce s-a întâmplat? N-aș vrea să mă hazardez că știm de ce s-a întâmplat, dar știu cum se poate ajunge și știu că în
foarte multe situații se poate ajunge acolo. Dacă ne amintim ce a fost acolo, deci un copil adolescent din Germania a venit într-un proiect de călătorie în România, da? Într-un mod oficial, totul cu o relație cu autoritățile și statului român și statului german și a plecat de la familia care l-avea în grijă, s-a dus în media și pe stradă a omorât o doamnă care a fost o țintă aleasă pur și simplu la întâmplare. Pur și simplu doamna ieșea din bloc în stradă și a văzut-o și a acționat. A filmat crima aceasta. A transmis-o live pe internet. Și se pare că a fost sub influența unui grup extremist care i-a dat o astfel de sarcină pentru a fi acceptat. Lucrul acesta se poate întâmpla foarte ușor multor copii. Vorbim de radicalizare. Vorbim despre radicalizare, poți să-i spui, vorbim despre pierderea unor repere morale, despre dorința de a se lupta cu orice fel de normă socială și vorbim și de dorința, în cazul acesta, de apartenență la un grup. Pentru că a fost o sarcină pentru a fi acceptat în acel grup, este o situație gravă, dar aici mi-amintesc de ceea ce spuneam și mai devreme. Inclusiv în cazul adolescenților liniștiți, care nu prezintă probleme. Se pot întâmpla astfel de cazuri și au existat. Ne aducem aminte acum de curând de filmul acesta Adolescentul, da? Care a creat ravagii ca impresie din partea publicului. Și aici aș vrea să amintesc despre un alt film foarte important care poate a trecut mult prea nebăgat în seamă în România, deși în 2019, când a fost lansat, a apărut și la TIFF în acel an și a câștigat premiul publicului. Se numește System Crasher, Copilul Problemă, din 2019. Este un film german care povestește exact despre situația aceasta și vă invit pe toți să-l căutați, poate o să-l și... Să găsim undeva și să-l punem... Pune măcar clipul acesta. Chestia asta pe care tu o spui și serialul de pe Netflix, Adolescence, Da. foarte bine executat ca filmare, tot ce vrei. Chiar i-aș pune 2-3 virgule acolo. Spre exemplu, pentru a-l face mai ușor de înghițit de toate păturile sociale, nu știu dacă știi, dar băiatul care joacă în film este alb. Dar băiatul care fusese, de fapt, criminalul în speța originală, era de culoare. Mm-hmm. Asta nu înseamnă că culoarea contează în situația asta, dar doar din încercarea de a face mai ușor de înțeles pentru toată lumea, pentru că nu contează ce culoare ai, dar poți fi radicalizat atunci când familia te lasă de izbeliște. Mai devreme, în timp ce te ascultam, la asta mă gândeam. De cele mai multe ori auzim despre crime, dar în cea mai mare parte a timpului, oamenii tineri care nu își găsesc repere, cu grup de sprijin, portul sigur de care tu spuneai, de cele mai multe ori își fac rău lor. Sunt mult mai multe situațiile de tentativă de suicid și de autovătămare decât de violență împotriva celorlalți, corect? Da. Sigur că da, și aici discutăm despre o autoflagelare. Dacă am fi atenți, am vedea, de exemplu, pe stradă din ce în ce mai mulți adolescenți care își acoperă mâinile sau picioarele pentru că, efectiv, se taie cu lama foarte, foarte mult. De ce se taie cu lama? Pentru a simți ceva, uneori. Așa explică anumiți. Vă vine să credeți, pentru că atunci când am auzit prima oară chestia asta, nu am putut să... E greu de procesat pentru unul ca mine. Cum adică să te tai ca să simți ceva? Deci, de ce ai nevoie să te tai ca să simți ceva? N-aș vrea să intru eu în explicații, pentru că aici trebuie să fie un specialist care diagnostichează. Te întreb din ce ai aflat de la ei, anumite... că tu lucrezi cu astfel de copii care au astfel de probleme. Pe mine mă interesează experiența ta empirică. Cu specialiști am mai stat de vorbă, o să mai stăm. Mă interesează experiența ta practică. Da, avem de a face uneori cu un strigăr de ajutor. Da? Cu siguranță ați auzit lucrul acesta, da? Și acest strigăr de ajutor înseamnă că a descoperit copilul uneori, și
Nu pot să spun că e tot timpul așa, dar uneori a descoperit că abia atunci este băgat în seamă de adulți, de părinți sau de adulții care îl îngrijesc sau de adulții la care dorește să ajungă cu atenția. Există cazuri și am avut de-a face cu astfel de cazuri de copii care, pentru a simți că cineva se îngrijește de ei, îi atinge, căutau să ajungă la urgențe. Deci este foarte grav ce vă spun acum. Ca să simtă că cineva pune mâna pe ei și se îngrijește de ei, se expun unor situații care îi face să ajungă în sistemul medical, unde primesc o îngrijire de care n-au avut parte în foarte mulți ani de viață. O fac conștient? Mai mult sau mai puțin. Cazuri și cazuri. De multe ori și-au creat, sau uneori și-au creat un sistem subconștient de a acționa așa, pentru că e foarte simplu. Noi de fiecare dată ceea ce facem este pentru că avem de satisfăcut o nevoie. Noi, în spatele oricărei acțiuni de-a noastre, este o nevoie care trebuie satisfăcută într-un fel sau altul. Eu tind să nu vorbesc foarte mult despre cauze, pentru că este un domeniu de care se ocupă alte persoane, ci mai mult de soluții. Pentru că și în direcția aceasta trebuie să creezi din situațiile acestea niște perspective de viață pentru acea persoană, pentru acel adolescent, niște perspective de integrare în societate sau înapoi în familie sau de independizare a persoanei. Să ajungă poate la 18 ani, să poată să fie un membru funcțional al societății, ar spune. Să fie autonom. Dar să fie autonom este mult mai. Acolo voiam să ajung. Să stea pe picioarele lui, nu? Să se descurce ca un om. Să poată să se descurce și să nu devină o povară pentru cei din jur. Să nu devină un element de distrugere în jurul său. Și aici e foarte, foarte sensibil orice fel de răspuns la întrebare. De ce? Pentru că nu există un răspuns clar. E o paletă, și aici spun, atât de mare de situații și de posibilități, încât cauzele sunt de toate felurile, consecințele sunt de toate felurile posibile. Și nu ai pur și simplu, ai spus acolo, un copil care era de o anumită culoare face nu știu ce, ar fi făcut sau ar fi putut face. Sigur că bagajul cu care vine orice copil este determinant, important. Dar doar statistic putem să discutăm că în anumite situații, în anumite regiuni, în anumite situații de viață sau apartenențe la grupuri sociale este crescut într-un fel sau altul numărul de cazuri de un anumit fel. Dar vedem că din ce în ce mai mulți adolescenți din familii cu părinți foarte ocupați, care au business-uri foarte serioase, care au un statut social extraordinar, da? Se pierd de familie, se pierd de părinți și ajung să fie expuși unor probleme și să se expună unor probleme sau să creeze anumite probleme. Sunt clienți pentru traficanții de droguri? De exemplu, sunt clienți care ajung în situații în România foarte ușor de a-i trimite în psihiatrii, de exemplu. Sunt clienți pentru o întreaga paletă de infracțiuni care pot să fie. Poliția rutieră prește în fiecare weekend. Să fie imaginate. Deci, mai nou, detecția la substanțele asta este destul de avansată. Au echipamente și știu din sistem de la oameni care se ocupă cu așa ceva că România nu mai este doar țară de tranzit, este țară de consum. Consumul ăla se vede. Absolut. Consumul ăla ajunge să se vadă pe lângă școli, cluburi, pe străzi, tot felul de zone de genul ăsta și ca să consum îți trebuie bani. Da, de 12 ani urmăresc situații de genul acesta. De 12 ani văd și cum se abordează foarte serios problematica, respectiv întreaga paletă, cum am spus, de cazuistică poate să fie
luată în considerare, pentru că e atât de mult încât noi n-am terminat până mâine dimineață să expunem posibilitățile și cazurile prin care se ajunge la o astfel de perturbare serioasă. Îi spun perturbare acum, dar e mult mai grav. Și mă bucur că îmi dai posibilitatea să discut despre niște soluții care ar trebui să fie luate în considerare, și anume aceste oferte pe care și noi încercăm acum în zona Brașovului să le prelucrăm în primul și în primul rând, pentru că am discuții din ce în ce mai aplicate cu autoritățile locale din zona noastră a Brașovului. Da, eu provin din Codlea și din municipiul Codlea de lângă Brașov, și acolo am reușit să expun anumite abordări din vest. Dar de ce acum? Că noi știm, ne-am mai vorbit de chestia asta pe parcursul anilor, știu că faci asta de multă vreme. De ce acum? Vezi un pericol pentru noi? Da, văd o tendință. Sunt două aspecte. Te rog. În urma situației din 2022 cu acel adolescent din Germania, observ o blocadă din partea autorităților în legătură cu soluții alternative. E că autoritățile de la noi nu mai sunt la fel de deschise. E de înțeles la nivel uman, nu e de înțeles la nivel profesional, nu e de înțeles la nivel juridic de ce există acest. Eu sunt convins că e și o chestie politică. Ne-am săturat să ni se trimită gunoaie din vest în tiruri, pe post de materiale, pe post de textile și tot felul de chestii, și asta le suprapui și vezi exact. Ne-am săturat să ne trimită Occidentul revolturile lui. Simplistă. Evident că e simplu, că de-aia e politică. De dăunătoare abordarea aceasta, de păcătoasă, pentru că de fapt și de nu se adresează problematicii și nu se adresează realității în mediul înconjurător, pentru că noi trebuie să vedem din astfel de situații că asta este direcția în care, din păcate, ne îndreptăm, pentru că nu facem nimica. Și cred că este nevoie de o promovare din ce în ce mai serioasă, și rolul acesta aș vrea să mi-l asum, a unor soluții aplicate și aplicate cu destul de mult succes, nu 100%. Deci vorbim de o statistică că 6 din 10 adolescenți care intră în astfel de programe au o rată de revenire, respectiv unele statistici, și în funcție de cum analizezi. Ce înseamnă revenire? Revenire în societate? Revenire în societate, deci recuperați. Recuperare, reintegrare, respectiv din anumite abordări ai chiar 8 din 10 adolescenți recuperați. Ceea ce înseamnă că încă mai avem 2 din 10 care rămân nerecuperați, care sunt clienți ai sistemului de penitenciare în viață. Și lucrul acesta trebuie să-l înțelegem că se va întâmpla din ce în ce mai serios. Păi da, de ce nu se ocupă nemții de ei lor? Că au și destui munți și păduri. Bun, mulțumesc de întrebare. Eu sunt vocea de la comentarii. Este în felul următor pentru astfel de cazuri. Extragi copilul, adolescentul, beneficiarul din mediul său și îl expui unui mediu total nou. Ok. În pedagogia aceasta experiențială, individuală, care se aplică în cazuri de genul acesta extreme, repet, discutăm despre cazuri extreme, dar e păcat că discutăm despre cazuri extreme, pentru că ne dăm seama că dacă s-ar începe la timp o prelucrare a acestui fenomen și o aplicare de soluții la nivel de individ, ne-am dat seama că mulți adolescenți, de exemplu, n-ar mai ajunge în situații disperate, n-ar mai ajunge în situații de a fi puși în fața unei decizii de viață prin care să arunce în aer o benzinărie, caz prin care am trecut, sau să se sinucidă, sau mai rău să omoare pe cineva. Sau ce am făcut și noi până acum ceva timp, că îi legam de pat. Încă îi mai legăm în anumite locuri, că îi mai prindem. Și avem foarte mulți copii din țara asta care au fost salvați în străinătate de familii care i-au adoptat, copii cu HIV, copii cu tot felul de probleme de sănătate, de multe feluri.
Adică nouă ne este ușor să spunem să nu ne trimită nemții copiii lor cu probleme, dar pe de altă parte noi avem copii cu mult mai multe probleme în istoria noastră recentă care au fost salvați în Occident. Da, dar și aici subiectul implică extraordinar de multe și eu aș vrea să discut despre ceea ce am putea să facem pentru copiii români, pentru copiii din România. Având niște exemple... Pentru că avem și vom avea mai mulți. Pentru că avem o tendință extrem de păcătoasă ca și creștere pentru infracțiuni, pentru situații de copii care se pierd și de asta chiar trebuie să abordăm. Cum? Eu mă refer la aceste exemple de succes și noi știm foarte bine că o să mai dezvoltăm subiectul, mai ales dacă va fi de interes pentru publicul tău, pentru că am exemple concrete de adolescenți care au venit în România și care sunt integrați inclusiv în societatea românească. Foarte bine, cu rezultate fantastice. Puștiul ăla care ne-am văzut? Nu acela. Dar ăla l-ai salvat? Este încă în mediu protejat acum. Este încă în îngrijire acel tânăr pe care l-ai văzut. Dar discutăm L-am văzut mai mult de 2 ani. Tu ai văzut 2 până acum, da, și l-ai văzut anul trecut, dacă nu mă înșel pe unul. Da, avem o situație într-o dinamică tot timpul, da? Okay. Cu suișuri și coborâșuri. Cam cât durează să aduci înapoi pe linia de plutire, să-l reintegrezi un astfel de tânăr? Orice ofertă de genul acesta de servicii de călătorie, de exemplu, experiențială, pedagogie de călătorie, pedagogie individuală, experiențială, pleacă de la minim 3 până la 6 luni, care înseamnă o perioadă de clearing în termenii de specialitate, adică de clarificare a situației sale, mai ales interioare, dar adică o schimbare de perspectivă și de liniștire. Deci îl scoți din mediul ăla, da? Îl aduci aici, îl lași să... Îl aduci aici sau oriunde altundeva. Da? Există zone din... Ce făceau mai de mult? Haideți să o luăm altfel. E foarte important. În anii 70-80, astfel de copii erau trimiși pe mare cu educatori și traversau Atlanticul, de exemplu. Stăteau luni de zile pe câte o navă. Acolo se întâmplau enorm de multe situații. Erau și puși în situație de a se implica în toate activitățile de acolo. Treceau prin toate fazele unei vieți la bordul unei nave, la unui vapor, de exemplu, sau unei bărci, în cazul unora. Și am dat exemplul acesta pentru a înțelege principiul, da? Creezi o situație prin care rupi adolescentul de mediul din care provine și care a creat o grămadă de probleme, sau în care adolescentul a creat o grămadă de probleme cu bagajele sale și îl lansezi pe mare. Îl lansezi într-o aventură, îl lansezi într-o experiență. În același timp, pe mare nu are ce să facă. Nu are unde să meargă. Trebuie să se adreseze cui? Acelui adult care îi va sta alături, care va fi alături în toată perioada aceasta și care va lucra cu adolescentul. Și întregul ciclu științific al acestei experiențe este transpus după aceea, pe parcursul acestei experiențe, într-o schimbare de perspectivă. Asta înseamnă succesul unei astfel de măsuri. Tu știi ce îmi spui acolo? Că la nivel științific, practic, rescrii aceeași poveste universală. Știi că e o vorbă care spune printre scenariști că scenariile de succes sunt 2. Marile povești ale umanității sunt 2. Eroul pleacă într-o călătorie, asta e povestea numărul 1, și știi care e povestea numărul 2?
un străin ajunge în oraș. Da. Care de fapt e același erou care pleacă într-o călătorie. De fapt, toate poveștile importante, uite, gândiți-vă bine, de la Biblie încoace, da, aproape toate poveștile noastre sunt despre eroul pleacă într-o călătorie sau străinul sosește în oraș. Deci, oricum, poți să spui și că nimeni nu e profet în satul său, nu? Mi-aduceam aminte în timp ce spuneai acum că la aborigenii australieni există tradiția acestui walkabout. Tinerii sunt trimiși într-o călătorie inițiatică. Da. Da, am văzut filmele astea. Da, le cunoaștem. Tânărul este trimis cu sulița. Era filmul ăla, 10.000 înainte de 10,000 BC, în care pleacă la vânătoare și rămâne de capul lui și îmblânzește lupul. Adică se expune unor experiențe reale de viață, da? Pe care nu le-a putut experimenta. Pentru că în realitate ce încercăm noi să facem acum este să le scriem poveștile oamenilor în loc să le dăm ocazia să și le scrie ei. Reamintesc abordarea aceasta a pedagogului Kurt Hahn, părintele pedagogiei experiențiale. Hai să formăm caracterul și nu să ne concentrăm pe acumularea de cunoștințe, care sunt foarte importante. Sigur că sunt foarte importante și clar, dacă funcționează partea cu caracter, pentru că acolo avem anumite lucruri. Trebuie să creăm empatie, trebuie să creăm un scop. Pentru că scopul fantastic și din pedagogia aceasta lui Kurt Hahn, pe care vă invit să o căutați pe Google, de exemplu, este aceea de a trăi și pentru alții, de a fi și pentru alții, de a experimenta lucruri în natură. Natura poate să fie cea mai bună clasă pentru foarte mulți dintre noi și, până la urmă, e foarte important să nu ne rupem de natură. Adică o să vezi, o să lansăm cât de curând o zonă de servicii de genul acesta, de pedagogie individuală și experiențe pentru piața românească, mai ales pentru părinte-copil. Organizăm în Germania, în 25 august până 31 august, o tabără pentru părinți cu copii, cu adolescenți neînțeleși, zicem noi, tocmai pentru că știm că trebuie să ne concentrăm și pe o ofertă și există această cerere, nevoie, necesitate fantastică a unor părinți care nu mai fac față, nu mai știu ce să facă. Și atunci trebuie să înceapă să lucreze cu propriul copil, ca și cum am avea de-a face cu o persoană care are niște nevoi speciale și care are nevoie de o atenție specială și o abordare total diferită decât ceea ce a existat. De fapt, tu vrei să tratezi și părintele, nu doar copilul. E foarte important pentru că de multe ori... El vine copilul acolo, dar de fapt el trebuie reparat. De multe ori problema este... Pleacă de la legătură. De la legătura lipsă, greșită, alterată între copil și părinte. Nu-i doar așa. Dar și asta este una din marile probleme. Dacă acceptăm ideea că cei mai mulți copii sunt copii buni, marea majoritate sunt copii buni, dar sunt un lut moale care încă poate fi maleat, nu? Care poate fi încă lucrat, trebuie să te uiți la cine lucrează cu lutul ăla. Da, și aici, bineînțeles, pentru anumite standarde ale societății românești, acum eu nu sunt persoana ideală din trecutul meu public sau ceva de genul acesta de activist pe care l-ai așa. Poate să pară pentru foarte mulți o situație de genul ăla, ce ne povestește ăsta, ce habar are. Eu am trecut prin niște ani de experiență. De ce? E ceva rău să fii activist social? Nu, din punctul meu de vedere nu. Dar există un public care are astfel de abordări. Noi vorbim cu oameni e în ordine. Da. Dar deci, pentru cei care recunosc cumva fața, vocea, numele, Ervin a fost activist, încă mai este într-un fel, dar altfel, și care a încercat să convingă oamenii să facă troc de legume, de plante. Mă rog, m-am ocupat de multe situații de mediu, multe situații de Știi că am fost de extreme
extreme în activitatea administrativă locală, mai ales, adică... Am fost pe Măgură recent, Da? pe Măgura Codlei, Da. și se văd zonele alea unde te lupta tu, că erau tăiate la ras, au început să împădurească, așa, cătinel, dar când am văzut casele alea fix acolo pe Morul Dulce, am zis, Da, bun, acum și aia este o problematică care trebuie abordată și cu toate datele pe masă, da? Și n-aș vrea acum să intru, pentru că dar avem multe situații de expunere, poate publică de-a mea, și acum discutăm despre o activitate care a fost tot timpul oficială, dar nepublică de-a mea. În acest moment m-am hotărât că e ceasul al 12-lea în care trebuie să ies la iveală, să ies în fața publicului și să discut. De ce? De ce s-a copt? S-a copt rodul, pe de o parte, experiențelor mele în domeniul acesta, adică am ajuns să înțeleg ce putem face pentru copiii din România și pentru familiile din România, pentru societate în general, venind cu o experiență din străinătate. Văd o nevoie care nu este deloc adresată, nu este deloc discutată despre situații sau vedem la știri când vedem un copil de bani gata care a consumat droguri, s-a urcat într-o mașină și a omorât niște copii. Am văzut filmul ăsta, da? Da. Dar sunt foarte multe situații unde părinții sunt atât de potenți, atât de puternici, încât nu aflăm. Pentru că se intervine repede, polițiștii, tot sistemul încearcă să oprească chestia asta și acel părinte își ia angajamentul că o rezolvă cumva și de cele mai multe ori nu o rezolvă pentru că el are o viață ocupată, are business, are chestii, dar am mai auzit și situații în care am auzit părinți care au zis opresc tot, unii chiar au vândut tot ce aveau și s-au dus și a rezolvat problema copilului. Am un amic care mi-e foarte drag, care își avea afacere în străinătate. A vândut tot în 2 săptămâni și s-a dus să trăiască lângă copiii lui pentru că și-a seama că copiilor lui le lipsea un tată. Și-a sacrificat cariera, dorințele lui pentru a-și salva copiii. Vezi, aici suntem în situația în care ne dăm seama că trebuie să hotărâm și ce e important în viață pentru noi, pentru fiecare dintre noi. Ce spun aici nu e legendă urbană. Da. Povestea la prima mână, omul ăsta nu vorbește public despre chestia asta. E un om care a făcut downshifting de la business mare, mi-a povestit ce făcea înainte și acum are un job civilizat, corect, care este departe de nivelul de venituri pe care l-avea înainte, dar este lângă copiii lui într-un moment critic, acela al adolescenței. George, am nenumărate astfel de exemple în activitățile care mă intersectez. Am enorm de mulți oameni care, adică în străinătate acum, din experiențe din străinătate, din țările acestea, Germania, Luxemburg, Elveția și Austria, care renunță la cariere sau se întorc cu fața către familie pentru că își dau seama că degeaba ating cifre de afaceri fantastice în fiecare lună și își pierd baza, adică își pierd portul sigur și pentru ei, pentru că pentru mulți, da, familia trebuie să fie acea resursă de neînlocuit prin care putem să ne asigurăm energia pentru ziua următoare. Eu nu cunosc bărbați care să acumuleze doar pentru ei. Până la urmă, și asta e o întrebare, da? De ce facem ceea ce facem? Doar pentru orgoliul nostru sau pentru momentul acesta sau pentru a lăsa ceva mai departe cuiva sau pentru a crea condiții, că și asta este foarte important, pentru a crea niște condiții în jurul nostru, familiei noastre, unui copil de al nostru, prin care să meargă mai departe, eu nu cred seminția. Că nu avem noi un răspuns la toate problemele, dar este o discuție pe care trebuie să o deschidem și o deschid și către voi. Că vreți sau nu să intrați în conversație, mai ajung la comentarii, m-aș bucura dacă ați putea, dar poate cei mai mulți ne facem un pic de introspecție și ne răspundem la întrebarea asta. Știm cu toții că cei mai mulți dintre noi, că sunt și excepții, da, dar cei mai mulți dintre noi, până și când sunt prinși politicienii corupți de DNA, când îi mai prinde sau când îi arestează, de cele mai multe ori
ăia nu trăiesc singuri și banii ăia erau consumați în familie. Și mai sunt niște statistici foarte interesante, că de multe ori, uite, cum a fost ăla, de la înzestrare, generalul ăla de la MAPN, avea și poșete scumpe. Dă-ți seama că la nu și l-a luat pentru el, știi? Adică, în general, chiar și când fură, nu doar când fac business, bărbații fură și duc acasă și împart. Și de foarte multe ori nu-și dau seama că toată străduința lor de a fi productivi pentru familie, din păcate, nu-i de ajuns. Pentru că trebuie să mai fii și prezent. E o lecție pe care eu am învățat-o foarte dur în pandemie. La mine, pandemia a venit ca o mare binecuvântare pentru că nu eram prezent în familie. Eram mai mult plecat. Vezi, de acolo ai pornit și cu o altă idee, și anume a plăcerii grădinăritului, da? Ți-ai descoperit foarte mult latura aceasta. Bine, Eu cu grădina? Pentru mine grădina era o chestie acolo. M-a prins rău și nu am mai scăpat-o după aia. Și acolo vedem că există resurse în individ, da? Care pot să iasă la iveală fără să ne dăm seama uneori cum. În situația aceea extremă a pandemiei, fiecare a căutat soluții de a se ocupa de una și de alta și și-a descoperit poate și hobby-uri noi. Și lucrul acesta este ceea ce face și pedagogia aceasta socială, individuală, experimentală. Descoperim resurse în individ, le punem la treabă în folosul individului, astfel încât să beneficiem cu toții ca societate. Pentru că aici este ceea ce trebuie să discutăm. Noi n-am putut să discutăm astăzi foarte mult aplicat pe metodologie. Mă bucur într-un fel. Poate am abordat foarte generalist temele acestea și poate s-a simțit o oarecare reținere din partea mea în a expune foarte mult cazuistica, pentru că n-aș vrea să se facă legături cu anumite persoane, cu cazuri concrete și lucruri de genul acesta. Pentru că vorbim de minori, nu? Bineînțeles, adică trebuie să abordăm foarte dar serios. noi avem o chestie cu minorii, pentru că, atunci când sunt minori trebuie protejați. Dar dacă nu vorbim, datorită acestei protecții, despre problemele noastre de societate, de familie și mai largi, nu le vom rezolva. Și tocmai de aia, o chestie la care vreau să ajung este, și asta este o întrebare care lovește puțin și în faptul că pe tine era cât paci să te pierdem în teologie. Ai făcut un an de teologie. Da. Întrebarea pe care vreau să o adresez. Să mă pierd? Ok. Nu știu, poate că știi că există și călugări negri și călugări albi. Tu ești un călugăr, ești un preot, un teolog între oameni. Habar n-am. Zic și eu că poate e mai bine așa. Habar n-am. Eu te văd pe tine ca pe o prezență. Uite că te-ai îmbrăcat în alb azi. Așa. Întrebarea este: cât de mult este de vină civilizația occidentală pentru problemele acestor copii? Și dacă există o alternativă într-o altă civilizație de pe planetă în momentul ăsta? Mă duci într-o direcție a zilelor noastre, adică a subiectelor din jurul nostru, e adevărat. Pentru că auzim foarte des despre familia tradițională, despre Dumnezeu care este, nu știu cum, slăvit altfel în alte zone. Modernismul și confortul pe care ni-l creează și poate mai mulți bani, poate accesul la mâncare mult mai simplu, sau, în orice caz, dezvoltarea aceasta tehnologică, creează niște probleme. Când suntem expuși... Ele creează probleme? Sau noi le transformăm în probleme? Sigur că așa ar trebui să discutăm, adică până la urmă, exemplu acela cu un cuțit poți să-l folosești și la tăiat pâine și la înjunghiat pe cineva, da? Sigur că e un conglomerat tot timpul de situații la care suntem expuși și vedem că poate anumite schimbări se întâmplă mult prea rapid, dar în același timp societatea tinde să cadă în anumite... Aici e greu iară de păcate. În anumite păcate, da? Pentru că în momentul în care noi ne rupem atât de tare de anumite valori, de sisteme de valori, în momentul în care luăm în derâdere inclusiv ideea aceasta de familie tradițională, atunci ne îndepărtăm poate de la soluții. Și la ce mă refer aici cu familia tradițională?
Pe mine mă irită foarte tare și mă doare foarte tare când familia tradițională, pentru anumite părți ale societății, este văzută neapărat compusă din părintele abuziv, tatăl bețiv, care își bate nevasta, își bate copiii și chestii de genul ăsta, și de multe ori asta se înțelege în anumite bule, ca să spunem așa La țară, pe în anumite zone... Nu, eu mă refer la felul în care se percepe, nu? La care se percepe de anumite bule familia tradițională și se promovează ca idee adică vrei să spui lucrul că acesta. noi de la oraș ne uităm către familia tradițională de sus așa și spunem că e doar așa, rău? Unii dintre noi păcătuim? Deci, când generalizăm, oricum păcătuim din punctul acesta de vedere, da? Faptul că este păcat să vorbim așa, păcat pentru noi în primul și în primul rând, da? Ar trebui să existe acel discernământ că, din fericire, cele mai multe familii nu sunt așa și excepțiile acestea care tind să acopere titlurile ziarelor și știrile momentului, sigur că atârnă greu. Dar nu putem să discutăm despre familie tradițională ca definiție, tată bețiv abuzează de mamă și abuzează și copiii și cam asta este. Și să luăm în derâdere lucrul acesta. Pentru că ne dăm seama că anumite sisteme interumane, da, felul în care a fost organizată societatea până acum, nu pot fi înlocuite și nu trebuie înlocuite cu altfel de soluții, ci chiar ar trebui să ne gândim, da, cum protejăm ceea ce putem să numim familie. Adică eu n-aș vrea să intru pentru că pentru mine în acest moment e foarte important să nu mă duc în foarte multe direcții. O să polarizez eu atunci. Fii atent. Polarizează tu, dar pe mine mă interesează să aducem la lumină și în România probleme reale și în același timp soluții reale, da, în domeniul acesta al adolescenților care o iau razna. Dacă vrem mai puțini adolescenți cu probleme, avem nevoie de familii sănătoase, funcționale. Indiferent cum arată familia, ea trebuie să fie formată din părinți prezenți, responsabili și implicați. Bun? Cu toate astea, am deschis asta și dintr-o perspectivă pentru că ni se vâră pe gât pe social media și această iluzie a familiei tradiționale de la Est, dinspre Rusia. Vreau să spun chestia asta și o să insist. Îi rog pe toți cei care vor să ne dea exemplu că acolo este respectată familia tradițională și deasupra ei a stat Dumnezeu, să se uite doar la câteva statistici simple. 1. Numărul de prostituate la 1000 de locuitori e cel mai mare din toată regiunea. Cred că de pe planetă în momentul ăsta. Nu aș exagera, dar e cel mai mare, mult mai mare decât în Europa. Deci prostituția, eu cred că este un semnal. Consumul de alcool, sporul demografic, este un declin demografic accelerat. Deci, familia tradițională în formatul ăla rusesc nu funcționează. Unde voiam să ajung? Ai identificat tu din experiența ta o țară, un sistem, un tip de comunitate care totuși reușește să îi conțină, să-i ajute pe copiii ăștia, pe adolescenți, să se maturizeze sănătos? Nu este o discuție dintre Est și Vest. Nu este o discuție că în Vest e mai bine sau în Est este mai bine ca model. Dar pe TikTok am numai chestia asta, Vestul, Occidentul dar este decadent. o discuție a zilelor noastre, înțeleg, da? Acum, sigur, tu ești jurnalist, tu ești pus aici să mă interoghezi până la urmă, într-un mod foarte... Fii că zice o chestie interesantă. Curtea Europeană a Drepturilor Omului zice așa că jurnaliștii au dreptul la exagerare. Bun. E treaba mea să exagerez un pic, tocmai de aceea mă vedeți un pic provocator uneori, pentru că trebuie ca cineva să împungă cu degetul problema ca să vorbim despre ea, că dacă nu vorbim, o ținem sub preș. Asta e cea mai tradițională chestie. Dar mie mi-e frică de următorul lucru. Lumea nu se va mai concentra la soluțiile discutate, ci se va concentra mai ales la discuția asta est-vest. Dar, în realitate, dacă te întâlnești cu niște cunoscuți la un eveniment... Acolo ajunge discuția. Acolo ajunge discuția. Așa este. Și atunci trebuie să spun foarte clar, da? Niciodată
nu a existat o bunăstare atât de mare în țara noastră ca acum. Și lucrul acesta se datorează traiectoriei spre vest. Bunăstarea vine cu niște responsabilități și cu niște problematici la care trebuie să facem față. Aș adăuga că prosperitatea asta Și avem recentă de la noi, și avem prosperitate. aduce și mai puțină violență. Avem mai puțină violență, doar că e mai vizibilă, pentru că mai avem și o societate liberă care comunică. Dar mai e ceva foarte important. Responsabilitatea individului. Da? În libertatea aceasta de care ne bucurăm, pentru că cine nu acceptă că în partea aceasta occidentală, să zicem, la care și noi aparținem, există o libertate care nu există în Est, în Rusia, de exemplu. Libertatea aceasta vine cu niște responsabilități. Și noi tindem, pentru că nu mai facem față, poate, unor schimbări așa de radicale și acestei bunăstare aceasta se poate întoarce împotriva noastră de multe ori. Pentru că dacă ai acces la bani și banii hotărăști să-i folosești pentru a cumpăra droguri, atunci problema nu este automat la faptul că poți să ajungi ușor la droguri și cineva nu a băgat la pușcărie pe dealerul de droguri, ci este problema și la tine ca persoană care decide ce să facă cu banii săi. Prosperitatea înseamnă și responsabilitatea pentru resursele suplimentare pe care le ai să le folosești responsabil. De acord, absolut de acord. Plus că vine cu o implicare. Prosperitatea înseamnă mai multă libertate. Acolo vreau să ajung. Prosperitatea, faptul că trăim mai bine, că nu se mai moară de foame, că ai acces la niște servicii medicale, nu sunt perfecte, dar sunt. Avem mai multe oportunități ca niciodată. Românii călătoresc mai mult ca niciodată, sunt peste tot pe planetă. Doamne ajută la toată lumea. Asta înseamnă că trebuie să ne asumăm și niște responsabilități în legătură cu ceea ce facem cu această libertate și această prosperitate. Aici vreau să ajung, pentru că noi avem o grămadă de beneficii. Hai să le abordăm și să le transpunem până la urmă în valori în viețile noastre, în acea dezvoltare a societăților noastre, care să ne aducă și pe mai departe o bunăstare pe toate planurile. Pentru că traiectoria asta ar trebui să fie, da? Individul trebuie să fie mai protejat, să fie mai ușor să își dezvolte capacitățile pentru societate. Ok, dar asta este mai ideal. dus într-o direcție pe Așa. care ai tot dreptul să o faci și așa și eu, de fapt și de drept, mi-am dat seama că în atâția ani de zile de activitate publică de-a mea, da, lumea foarte ușor se duce în direcții diferite, pentru că de fiecare dată le-am spus, măi, fraților, de ce discuția se duce înspre Băsescu, Iohannis, nu știu cine, Nicușor Dan, la fiecare masă de familie duminicală și nu vă aud să discutați despre strada voastră, despre localitate, despre primar, despre toate lucrurile acestea. Sunt niște lucruri care se întâmplă, dar în același timp, așa. Da, activistul acesta dorește să devină un activist și pentru metode alternative de educație, metode alternative pedagogice și chiar mă bucur să spun lucrul acesta, că am găsit o deschidere foarte mare la autoritățile din zona Brașovului, Okay. care și în decursul acestor 12 ani și-au dat concursul pentru proiectele mele și poate o să avem ocazia chiar să demonstrăm cu persoane care au trecut prin anumite proiecte, care acceptă să discute cu noi și cu tine. Mi-aduci un băiat din ăștia salvați? Aș vrea lucrul acesta. Mi-ar plăcea foarte mult și cred că dacă vei accepta și tu și dacă publicul este interesat de subiect, prin tine, prin comunitatea din jurul tău, atunci cred că am putea să mișcăm niște lucruri, pentru că oamenii s-au săturat să tot arătăm ce nu funcționează. Da. Și eu m-am săturat. Adică și eu m-am săturat, am ajuns la constatat suntem toți buni.
Suntem extraordinar de buni la lucrul Tu acesta. ești unul dintre oamenii care a trecut dincolo de constatat și a început să rezolve Tot problema. timpul mi-a plăcut să apuc taurul de coarne și să mă bat pentru rezolvare. În toate domeniile. Ok, unul dintre păcatele jurnaliștilor este simplificarea, așa că o să simplific. Ce am învățat astăzi? Așadar, avem prosperitate care aduce probleme, pentru că nu ne folosim cu suficientă înțelepciune noile puteri pe care le-am dobândit ca orice supereroi. Nu? Am mai văzut filmul ăsta. Occidentul ne arată unde se poate ajunge atunci când familia nu funcționează bine și atunci trebuie să intervenim, să ajutăm copiii ăștia ca să nu-i facem pierduți, să ne trimitem... Ne ajutăm și pe noi. Puțină lume știe, spre exemplu, că una din metodele prin care Rusia își curăță societatea de copii cu probleme, copii problemă, care e? Îi trimite acum în război. Îi trimite la război și atunci noi nu vrem să ne trimitem copiii carne de tun undeva, vrem să îi integrăm pe toți, mai ales că am mai vorbit la masa asta despre problemele de spor demografic. Trebuie să salvăm pe fiecare om pe care îl putem salva și să reintegrăm în societate. Fiecare om are inclusiv o valoare economică, nu doar o chestie de că așa e frumos să salvăm oamenii. Fiecare dintre noi contează. Da? Și totul pentru grup. Dacă înțelegem lucrurile astea, există câteva soluții care funcționează și cea mai importantă și cea mai utilă este aia cu natura. Slavă Domnului, avem natură să ne punem și în cap. Despre asta este vorba. Avem munte și pădure să ne punem și în cap, Ervin. Eu am, apropierea aceasta de tine în baza prieteniei noastre de foarte mult timp, încât să nu fim în situația în care cineva să mă acuze pe bună dreptate că încerc să te lingușesc cumva sau așa, dar eu am văzut două capacități la tine foarte interesante, acelea de a pune niște titluri bune la podcasturile acestea și sunt chiar curios ce o să urmeze, pentru că e foarte important, și să sintetizezi niște lucruri. Și mi-ar fi plăcut să ajungem în situație în care să discutăm mai aplicat, dar sper să fie doar un început, o spargere a gheții pentru a discuta despre cât de multe sunt metodele care ne pot sta la dispoziție pentru a ne însănătoși ca țară, ca societate, astfel încât să ne bucurăm cu adevărat de beneficiile bunăstării spre care tindem deja ca parte a vestului. Îți dai seama sau nu, tu treci un pic mai repede către zona spirituală. Am învățat de la proful Borțun și de la alți oameni deștepți aici că noi bărbații trecem prin 3 etape. Bine, toți oamenii, dar mai ales bărbații, că despre ăștia vorbeam acolo, au la început faza estetică, după aia faza etică, după aia faza spirituală. În faza etică am fi noi acum și încercăm să rezolvăm mai mult și să ne gândim la întreg. Să nu ne gândim doar la problema noastră personală. Și cred că stă în puterea fiecăruia dintre noi să ne îngrijim de mai mulți din jurul nostru. E și o satisfacție fantastică pentru fiecare dintre noi. Nu doar sună bine, e sănătos și deci e bine. Este sănătos pentru noi să facem lucrul acesta. Este în beneficiul nostru. Pentru că degeaba trăiești tu bine dacă tot în jurul tău este pârjolit. Da. Asta trebuie să înțelegem. Degeaba îi dai bani de buzunar dacă nu știi ce face cu ei și n-are un rost. Deci, cum ne creștem copiii, așa vom trăi în viitor. Și pentru asta merită să facem mai mult și har Domnului există metode să ne apucăm. Și chiar mi-ar face mare plăcere să mă contacteze anumiți părinți care au probleme și mai ales care au și resurse. Pentru că e nevoie să punctăm și în România niște succese și de obicei, din lipsă de resurse din partea sistemului public, nu putem să le înregistrăm în România. Aici e marea diferență. Sunt sigur că există printre cei care ne urmăresc părinți care sunt atât de istoviți de problemă încât sunt dispuși să plătească oricât. Da, noi creăm acum un program Transylvanian Youth Solutions în jurul nostru. În jurul nostru, când spun așa, este un grup cu care am lucrat la diferite proiecte și acest grup va ieși la iveală în următoarele luni, pentru că trebuie să trecem încă prin foarte multe... E un ONG sau ce? Da. Și o să faceți ce? Vom oferi servicii... Adică ce, tabere, ce? De exemplu, cum am spus concret, da, în 25 august avem prima tabără în Germania, adică dorim să luăm oameni de aici și să-i ducem pentru a expune și soluțiilor de acolo, pentru a face pe părinți mai ales să înțeleagă despre ce este vorba. Dar o altă parte foarte importantă este de a crea proiecte
viabile pentru copiii din România și aici sigur că vom merge pe partea de dezvolta, de a forma astfel de pedagogi care să preia, de exemplu, proiecte măcar de weekend, de vinerea până duminica, cu câte un adolescent într-o fază de rătăcire, într-o fază de neliniște și să înceapă un proiect sau o prelucrare a problematicii. Și lucrul acesta sper să-l reușim. Va urmea și o situație din asta de a adapta legislația românească. Deci e clar lucrul acesta. Noi încă în România nu avem flexibilitate pentru proiecte alternative foarte mult în privința sistemului. Sunt părinți din România care își trimit copiii la dezintoxicare în străinătate. Absolut. În tabere în străinătate, unele pe bani mulți, și multe din taberele astea maschează tot felul de terapii și de dezintoxicări, pentru că avem și noi problemele noastre. Bine, stigmatizarea este una din marile probleme, spun, în legătură cu situația aceasta, deși tocmai asta vreau să atrag ca atenție. Oricui se poate întâmpla, nu este nimeni protejat de situații în care proprii copii să o ia razna. Cu toții știm pe cineva, avem niște cunoscuți care au astfel de probleme. Cu siguranță. Dacă fiecare dintre noi știe pe cineva cu astfel de problemă, problema e deja importantă. Și haideți să ne și bucurăm într-un fel de toată discuția în jurul unor filme, în jurul unor situații grave care se întâmplă, da? Cazul acela unui adolescent sau, tânăr care moare în condițiile în care este ucis de un șofer drogat. Toate discuțiile acestea care n-ar trebui să rămână doar la stadiu de a arăta cu degetul asupra cuiva, ci să provoace acea mișcare de deschidere spre soluții, de deschidere a subiectului, astfel încât să căutăm metode adecvate, din ce în ce mai adaptate vremurilor noastre. Și acolo trebuie să discutăm mult mai mult și ar trebui să ne permitem lucrul acesta. Și îți mulțumesc pentru invitație, pentru partea aceasta. Gândește-te că ne apropiem, cred că avem 2 ore, avem 2 ore, fără cimite și nici măcar n-am ajuns încă la discuția despre celibatarii involuntari. Eu nu sunt foarte... Eu nu sunt foarte bucuros de felul în care a evoluat această discuție a noastră, pentru că aveam alte așteptări, dar problema e la mine, da? Adică așteptări... Ce fi vrut să iasă din... Mi-ar fi plăcut să discutăm mult mai aplicat, dar mult mai aplicat despre domeniu, despre domeniul ofertelor de servicii de genul acesta. Intrăm și în detalii. Deocamdată trebuie să recunoaștem problema. Dar cred că acolo am vrut să cred că este foarte important să avem curajul. Cred că acolo mai provocat și probabil mai trebuie să lucrez și eu la mine în direcția aceasta, da? Dar în același timp să am acea deschidere semnalată în continuare de la autoritățile din România pentru a nu rămâne la stadiul acesta de a expune din nou problema, de a arăta cu degetul. Pe mă interesează foarte mult, am ajuns la vârsta aceea în care mă gândesc foarte serios la ziua de mâine, mult mai serios, bineînțeles, decât acum 10 ani, 15 ani. Atunci aveam anumite vise și trăiri, acum îmi dau seama că urgența unor măsuri este atât de mare, nevoii unor măsuri este atât de mare încât trebuie să ne implicăm. Dacă nu noi ăștia la 40 plus, cine? Sigur, am rezolvat foarte multe în ultimii 35 de ani în societate. Ne-am și dus în direcții greșite de multe ori. Dar hai să recunoaștem. Trăim într-o bunăstare. E o transparență din ce în ce mai mare la nivelul administrațiilor. Faptul că acum 15-20 de ani treceai granița cu 10 mărci, 10 dolari, sau euro în pașaport și doar așa, sau când se făcea cheta în autobuzele care plecau spre Germania, de exemplu, nu se mai întâmplă. Sau la bulgari. Ne-am dezvoltat într-o direcție pozitivă, da? Și trebuie să facem ceva cu treaba asta. Nimănui nu-i place să-i se spună că mai are ceva de făcut. Însă,
Nu sunt aici să vă spun chestiile care să vă placă neapărat, n-am făcut-o niciodată. Nu sunt aici să-mi gâdil orgoliul celor care se uită. Încerc să spun lucrurile pe care eu le văd ca fiind importante, împreună cu oameni mai bine pregătiți și care lucrează la problemă. Și la tine văd această preocupare la problemă și e o chestie de responsabilitate și când spui responsabilitate, ajunge să fie un pic gol de conținut. În realitate, despre asta e vorba. Noi ăștia care putem, trebuie să facem pentru mai mulți, astfel încât întregul să se dezvolte. Nu vine nimeni după noi tot noi. N-are cine. Nu mai există altcineva în afară de noi dacă nu rezolvăm chestia asta. Statul suntem noi. Acum suntem în floarea vârstei, mulți dintre cei care se uită, încă o dată, sunt 25, 35, 45 plus oameni în floarea vârstei care au putere de decizie, care sunt în puncte cheie unde pot schimba lucrurile în bine. De aceea, cred că în primul rând oamenii ăștia trebuie să înțeleagă unde suntem, care de fapt problema, ce ne așteaptă, pentru că au cu siguranță și în familie exemple destule. Așa că, recomandarea la final acestui episod, nu m-aș mai lungi mai mult astăzi, că sunt convins că mai aveți și alte lucruri importante de făcut, poate încercați să fiți cât puteți voi de prezenți în familiile voastre. Le salut și pe doamne și pe mame și pe tinere care se uită, este și treaba lor, nu este doar o chestie de bărbați. Problema este că în adolescență băieții sunt de cele mai multe ori problemele. Nu știu câte fete sunt în programele astea. Sunt. Da, e adevărat. Sunt minoritare. Da, sunt mai mulți băieți care sunt beneficiari a unor astfel de Băieții proiecte. fac prostii, fetele se taie. Am simplificat. Ai simplificat, dar toată lumea face de toate. Deci toată lumea face de toate. Nu mai există, nu e o diferențiere, dar adică problematica și cazuistica este aceeași, dar este adevărat că din multe motive pe care specialiștii încă încearcă să le descopere, da, băieții sunt într-un număr mai mare expuși situațiilor de genul acesta decât fetele, respectiv sunt... Fetele sunt mult mai bune la sprijin emoțional unele cu celelalte. De bine de rău reușesc să-și creeze niște puncte de comunicare, din ce am înțeles. Băieții mai greu, băieții sunt mai mutulic, așa, interacționează puțin și atunci, dacă ceva nu-i trage la un loc, cumva trebuie adus la un loc. Cred că asta ne lipsește. Și aici există foarte multe teme de discuție în jurul subiectului. Sigur că da. Ideea concretă care trebuie să rămână poate pentru toți este că avem nevoie de a discuta despre lucruri, de a nu le ascunde sub preș și să căutăm soluții. Despre asta este vorba până la urmă. Comunicați mai mult în familie, petreceți timp cât puteți, încercați să aflați, nu judecați, lăsați-i să vorbească. E o chestie foarte greu de acceptat, dar trebuie să-i lași să mai și vorbească și să încerci doar să fii prezent și cât puteți, ocupați dealurile și munții, dar luați-vă spray la voi. Am fost pe Măgura, m-am întâlnit cu ursul, știi? Știi că la Codlea, la 1000 de metri altitudine, este urs acolo? Sigur, se întâmplă... Și nu era când eram copil. Se întâmplă lucrul acesta, da, cu prezența urșilor și respectiv, poate de aici trebuie să înțelegem următorul lucru. Trebuie să fim pregătiți în viață pentru orice, da? Inclusiv pentru situații de genul acesta. Și să nu vă fie frică de munte și de pădure și de deal, dar trebuie să mergeți pregătiți, luați-vă măsuri de prevedere și ieșiți cu copiii în natură. Ieșiți cu copiii în natură, rupeți-vă de viața cotidiană, de obiceiurile zilnice, creați experiențe pozitive cât mai mult cu proprii copii și pentru voi și pentru aceștia și e foarte important să înțelegem că beneficiem de o natură fantastică în România, fantastică, care oferă atât de multă liniște sufletului și ar trebui să abordăm și aspectul acesta al vieții noastre. E de ajuns cât fugim în timpul unei săptămâni după lucruri, după bani, după tot ceea ce facem. Acordați-vă clipe de răgaz. Acordați-vă clipe de răgaz personale și familiei din jurul vostru. Nu există aproape nici o afecțiune a sufletului, psihică, care să nu fie rezolvată parțial sau integral de 72 de ore în natură. De exemplu. Este studiat, este deja în știință. Sunt studii pe oameni cu probleme mari, da? Deci oameni care au mari probleme sufletești, ca să le zic așa, oameni cu sindrom post-traumatic, femei și bărbați, duși în natură după 72 de ore zici că le-ai dat pastilele cele mai puternice fără efecte adverse.
Nu o să terminăm podcastul ăsta niciodată dacă dacă continuăm, Da. dar aș vrea să vă mai atrag atenția asupra unui fenomen în creștere în vest, și anume Waldbaden, baia în pădure. Și poate o să discutăm la un moment dat și despre aceasta. E un concept care a pornit din Japonia, care prinde din ce în ce mai bine, pentru că e vorba de percepția cu care te duci, de exemplu, în... Adică să te scalzi în pădure? Să te scalzi în pădure. Să te scalzi în pădure. Eu am fost la o tabără la Berlin la un moment dat, am prins ca student o chestie de genul ăsta și una dintre activități a fost să ne ducă la pădure într-un lac și ne-am îmbăiat în lac. Și am zis, ne-au dus nemții la pădure, în lac. Și după ce am făcut baie în lac, mi-a plăcut. Sunt foarte multe lucruri bune care se întâmplă în lumea asta, da? Inclusiv în vest, da? Și avem multe de învățat de la cei care au abordat problema exact așa cum trebuie, și anume să ia taurul de coarne. Li s-a permis, s-a creat cadrul legal pentru a experimenta, pentru a căuta soluții, pentru a veni cu inovații, și poate ar trebui și noi românii, la nivel de autorități, bineînțeles, mai ales aici, să ne asumăm o deschidere mult mai mare și să încurajăm oamenii să ia inițiativa în toate domeniile. Ultima chestie înainte de final, zi, unde pot oamenii, părinții din România care își permit deocamdată, că până când facem chestia asta un pic organizat, să apeleze la serviciile, cum e zis, Transylvanian Youth Solution? Youth Solutions, soluții transilvanene pentru tineret, da. Este o pagină de Facebook în acest moment, este un site web, transylvanianyouthsolutions.ro, și numele meu ușor de găsit. arond@gmail.com, ervinalbu@gmail.com este adresa de e-mail care oricum stă la dispoziție. Respectiv o să urmăresc și comentariile de aici, de la această ieșire publică, da, pe subiectul acesta, și o să vedem ce putem crea de aici, pentru că ai avut și invitați foarte interesanți care se preocupă de multe aspecte ale educației, da? Și, cum am spus, parenting-ul a devenit un subiect foarte discutat, dar și tranzacționat, ceea ce poate să fie și bine și... E plin de specialiști în parenting. Da, sunt atâtea evenimente. Am observat care sunt utile și ele. Am observat însă că lipsește foarte mult încă partea de ofertă practică, dar și aceasta este în creștere în România, adică tabere, întâlniri tet-a-tet, întâlniri în care să și face ceva, nu doar să discută. Da? Adică e nevoie de toate palierele acestea. Există și variante ieftine. Duceți-vă copilul la un sport, la o asociație sportivă, dați-i să facă ceva cu mâinile, sunt o fel de activități care se pot face, să-și creeze un cerc de prieteni. Sunt multe chestii, de parenting, de toate felurile. Ervin, mulțumesc! Eu vă mulțumesc mult de tot și mulțumesc tuturor pentru răbdarea cu care ne-au urmărit până acum. Și ai avut un pic de emoții, pentru că ții secretul ăsta de mai multă vreme și mă bucur că ai avut încredere să vii să vorbești despre el. Tocmai de aceea încurajez pe cei care ne-au urmărit să aibă un pic de duh al blândeții când vine vorba despre ce am încercat noi să facem aici. Am încercat să aducem în atenția voastră un subiect despre care se vorbește prea puțin, încă unul, dar nu este singurul om care am vorbit despre problemele astea. Am mai vorbit despre probleme de demografie, de educație și alte asemenea aici în seria asta de podcasturi, pentru că le consider importante. Însă, nici eu nu știu totul. Siguranță, Ervin are de acum mai mult de alea de 10.000 de ore până când devii expert. Știi că trebuie minim 10.000 de ore? 10 ani, cam acolo. Am depășit deja cei 10 ani de activitate. Dar e foarte clar lucrul acesta. Adolescenții au probleme foarte mari, exact, multe pe care nu le înțelegem, multe pe care nici măcar nu le concepem ca adulți și trebuie să facem ceva în direcția asta. Nu știi câte probleme pot să aibă oamenii ăștia, pentru că sunt oameni diferiți. Da? Chiar dacă seamănă cu tine, cel mai probabil este un om complet diferit care are alte probleme și trebuie ajutați. Gata, cam atât pentru astăzi. Ne-am lungit, am încercat să închidem de mai multă vreme, mai avem și alte lucruri de făcut astăzi, fiecare dintre noi, însă sunt convins că și voi. Așa că luați informațiile astea și folosiți-le în folosul vostru, al familiei și al comunității voastre. Și dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!